Hei, salutare, sunt la o nouă serie de Încearcă să râzi. Ok, să începem. Înainte de început, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați pe canalul meu și mai foarte mult. Și da, ok, da. Ok, încearcă să nu râzi. Ignorați asta. O punem undeva aici. Așa. Și da. Cred că o să fie ceva foarte tare de 6 minute. Da. Foarte comic. Am uitat să văd. Oh my god. I get complimented all the time. Oh! Și m-am speriat din nou. No. Got a stripper and Oh my god, devine acum asta. Bravo! boy. Good show work there. What? Basta. What? Oh! Tu vin mai să sări cu alta cu... Yeah. Have you ever had those my days God. when your hair? Kylie, what are you doing? Okay. I can't leave. What? De asta am și orb de asta. Am și orb mai mic. Când eram mai mic. Și dai o dată. Am avut și orb când eram mai mic, dar nu știam să cânt. Doamne, da. Nu știam, deci... Nu mă... Da, las-o baltă. Așa. Ce amuzant. Bă, dar de ce trebuie femeile astea ca să dansezi, bă, pe scaun? Dansează tu pe pământ, bă. Doamne, ce mai faci și ăsta? Bravo, un prost care a călcat pe o de roz, ce dracu cheamă, și după aia a călcat într-o băltoacă. Bravo! Bravo! Bravo lui! Ok. Oh my god! Okay. Name something you know about zombies. Așa. Tristan. Oh my god! Are you going trick-or-treating? No. Ce m-am speriat, doamne. What? Oh my god! Ce proastă e, doamne, poate să fac infarct. Proastă, doamne. What? Okay. Go. Ah! Oh my god. What? Bravo, pisica a câștigat! Yay! Toată să asta, bă. Ah. Did that go right? Oh my god! Hands up. Oh my god. Oh! Am crezut că s-a rupt! Bă, câteodată se rup căcaturile astea. Costă 1 leu, ba nici 1 leu, sunt gratis. Căcaturile astea sunt gratis și se rup! Bă, frate! Vai! Oh my god! Do your somersault. What? Shit! It's a mind trick. Are you ready? You can chase some salt. Can you chase it? Alright. Oh my! Go faster. Then you chase. Ah, super.
Oh my god, ce tare a fost! Și mai pot să și pe YouTube, doamne! Bine că nu am văzut fața bine. What? Da. Piragraș nu putea să fie. Oh my god. Ok. Ce-a făcut ăla, bă? Hey, Colin, run in here and come get y'all juice. Okay, it's called the trust fall. Okay, trust fall. Ready, set, go. Ia. Oh my god. Mă întreb cum să urc scaunul cu el, are 150 ceva de kg. Sau și cădea. Bă, sunt dragi de ăștia care sunt dita mai grăsoi cât barul. Și... Bă, au vreo 23 de kg, nu știu ce au. N-au luat. Am văzut că... Ooh, shit. Ooh, Oh shit. my. Ooh, shit. Damn. Straight his ass. Om de Minecraft. Ce... Da. Am să bat. This nigga's out. Yeah, he's on my Oh. Ia, ce faci ăsta? Sunt... N-am înțeles ce-o făcut, dar... Las! Este o reclamă cu căcatul ăla acolo. Oh my god. I'm not gonna do it this time. Yes. Oh my god, ce tare a fost asta. Bă, eu mai mult râd de... Bă, cum se spune ăștia care râd? Bă, ce că eu râd de ăștia, da. Mai mult râd. Oh my god. Stă... Da! Ce? Oh my god. Deci eu mai mult râd de cum râd de ăia. Râde cam așa. Sau... Exact, mă doar gâtul acum. What? Oh my god. Fuck! Ok. What? Ok, trecem. Proști idioți. Ok, hai să dăm like. Că chiar mi-a plăcut. Să dăm like, mi-a plăcut foarte tare. N-aș vrea să mă abonez. Dăm doar like frumos. Și da, hai să scriem tare, foarte tare. Ok, postez. Și da, dacă v-a plăcut și acest mini-episod, să spunem, nu uitați să vă abonați la canalul meu și vă mai facem o istorie. Eu am fost Lucian și ne vedem la viitoare. Pa, pa! Bye, bye!